foarte mult când zicem tradiție, ne gândim la comunitatea țărănească și la satul. Dar, de fapt, ecosistemul ăsta este și a fost întotdeauna legat și de zona urbană, iar chiar dacă proporția acum 200 de ani era alta între urban și rural, ea a rămas întotdeauna, cum să spun, într-un ecosistem, pentru că ele se influențează și ajungi chiar la modele economice actuale, nu știu, cum este turismul, care înseamnă un serviciu sau mâncarea sănătoasă de calitate. De fapt, e un serviciu pe care îl dă ruralul pentru o piață în urban. Asta era și ideea de a aduce niște activatori, să zic, ai tradiției în grupul ăsta, care asta fac în momentul de față. Adică inovează încercând să păstreze, și ai lucrul ăsta, îl vezi în foarte multe domenii, de la, eu știu, arhitectură, la muzică, la artă. În mijlocul unei poieni de pe Valea Vâlsanului, județul Argeș, școala de la Bunești aduce o altfel de educație, non-formală și experimentală. Studenți, profesori, meșteri și săteni din comunitatea locală învață despre locuire și construire, timp și prospețimea locurilor vechi care redevin noi. Aici, de 10 ani, arhitectura construită și filozofia reimaginează spațiul rural, atât virtual cât și cel construit, cu dialoguri pe teme veșnice, cu materiale naturale și cu meșteșuguri uitate. Acesta a fost primul scenariu al școlii de la Bunești, care, de la bun început, și-a propus două lucruri: să fie o școală de arhitectură, dar în același timp o școală de filozofie. O școală în care ne întrebăm de ce facem lucrurile, nu învățăm doar să facem lucruri. Și o școală în care filozofia și arhitectura sunt jumătățile unui întreg, sunt indispensabile una celeilalte. Școala ne-a încântat, dar în formula asta de școală în vacanță, pentru că uneori este suficient să părăsești un cadru consacrat pentru a căpăta o anumită libertate și prospețime a gândirii. Și școala de aici o practicăm ca pe o ocazie de reflexie, în primul rând. E și un loc și un timp pe care ni-l dedicăm nouă, nu construcției. Construcția nu este decât prilejul de a găsi timp să reflectăm asupra lucrurilor pe care le facem și pentru a reflecta asupra ceea ce suntem sau vrem să fim. În felul acesta, formându-se în mod inevitabil și minunat, a spune, o mică comunitate care funcționează ca atare. O comunitate formată din studenți, profesori, meșteri, săteni și persoane care aderă la modul acesta de a locui și de a construi, chiar pentru un timp limitat. Școala în comunitate, în această locuire împreună, face ca lucrurile vechi, care nu se mai află astăzi în cărți sau sunt imposibil de surprins într-o carte, să circule din om în om. Și încercăm să le recuperăm prin această relație directă, atât cât se mai poate, cu meșterii care mai există, dar și cu specialiști în filozofie, filologie, istorie, pentru a le da această formă construită. La Bunești, arhitectura este simultan temă de cercetare și instrument de reflexie asupra valorilor umaniste. Pentru a parafraza un vers celebru, ideea de comunitate s-a născut la sat, însă migrarea locuirii dinspre rural către urban pune în pericol însăși înțelegerea acestor valori.
Solidaritatea, rigorile traiului împreună, colaborarea și bunăcuvința sunt resurse dezvoltate istoric în rural, care uneori pot părea anacronice în vâltoarea citadină sau pur și simplu sunt uitate în viteza traiului cotidian. Școala de la Bunești propune o reîntoarcere la matcă, o învățare și reînvățare a viețuirii și a conviețuirii. Nu e vorba de o arhitectură tradițională, o arhitectură locală, pentru că e inevitabil o arhitectură nouă, ceea ce facem aici, lucrând astăzi, în 2018, cu materiale vechi de când lumea. Însă inovația nu este un scop în sine, ci ne interesează mai tare cum teme locale, teme minore, care țin de cultura noastră, se pot întâlni și suprapune fericit cu marile teme ale culturii europene. Pare că mai degrabă am trecut în zona aceasta a artelor liberale, în cealaltă jumătate a școlii de la Bunești, dar de fapt se întâmplă același lucru și în arhitectură. Deci, pământul în sine reprezintă o tradiție la nivel european și un mod de a gândi și de a construi. Reprezintă de fapt o anumită structurare a gândirii. Și el poartă în sine această lecție pe care ne-o predă direct nouă astăzi. Și e fascinant că noi, de fapt, astfel ne întâlnim cu marile teme ale arhitecturii de pământ. Deci cred că noul autentic, noul consistent și noul creator este acel produs care decurge din întâlnirea între teme legate de specificul local, materiale locale, dublate de marile teme, zicem, permanente ale arhitecturii, de ceea ce e constant în marea arhitectură. Școala de la Bunești s-a vrut, dacă vreți, în mod paradoxal, e o școală tradițională, adică o școală care se duce înapoi până la Socrate. Să-l întrebe pe Socrate, tu cum ai făcut școală cu ucenicii tăi? Așa, dar în același timp își dorește să facă tabula rasa de tot ceea ce înseamnă educație în mentalul contemporan. Și aveam nevoie de o metaforă, cum încep ceva de la nou, de la zero, ceva nou. Și metafora aceasta a fost un teren sălbatic. Da? Pornim de la pur și simplu natură, de la iarba de pe pământ. Și metafora a fost, prima școală de vară ne-am așezat cu corturile în acest loc, care ca și astăzi era suficient de sălbatic, dar la acea vreme, în plus, nu avea nici măcar fântânile care astăzi îi dau apă. În acest spirit, dacă vreți, de haiducie educațională. Această haiducie ține de faptul că aici studenții se întâlnesc cu totul altceva decât se întâlnesc ei în viață. Și cel mai important lucru este exercițiul comunitar. Să stai singur aici e greu. Să-ți gătești singur. Aici descoperi cât de valoroasă e întrajutorarea. Și cât de repede și frumos ies lucrurile când le faci împreună. Că există o distribuție de roluri care e necesară. Deci o mică, dacă vreți, școală despre ideea politicului. Nu de politică. Dar cum faci? Că uite, ți-e greu ca om singur, dar când ești în comunitate, poți să te organizezi astfel încât viața să-ți devină mai ușoară. Și fiecare își asumă un rol și rolurile astea se schimbă pe parcursul unei serii de studenți, dar conviețuirea devine parte a ceea ce învață ei aici, arta conviețuirii. Fiindcă asta este în cele din urmă ceea ce descoperă fiecare, aș spune, la urma urmelor, tu îți devii propriul tău profesor, descoperindu-ți limitele,
descoperindu-ți dimpotrivă rezistențe și puteri pe care nu le bănuiai, descoperindu-ți disponibilități față de ceilalți, descoperindu-ți căderea pe gânduri, de exemplu. Da, deci momentele acelea când rămâi tu cu gândurile tale, astfel încât, iată, am definit 4 tipuri de profesori, între care omul e numai unul, deci 25% e transmisie umană. Nu mai vorbesc în măsura în care căderea aceasta pe gânduri se petrece la apusul soarelui și după apusul soarelui, când apar stelele pe cer, de aici se văd cu adevărat stelele și când gândul prin această întâlnire cu Universul este stimulat spre o zonă mai înaltă a ființei.